episod de Skateboy. Rămas la mapa aceasta, la nivelul 7. Să vedem. Wow, ce greu am acum. Fine. Nu pot să fac nivelul ăsta. Cum? Cum se face? Mă duc cu direct la din calculator și mă cam pierd. Hai, mă! Și scuzați. Meniu. Sper că n-am terminat mapa asta. Nu, n-am terminat-o. 11. Să vedem. Easy. Hai, mă! Serios. Batu. Bat cupa. Cum se... Hai să jucăm alt joc. Da, fac asta în timpul mării și ce? Deja jocul ăla devine enervant și m-am saturat să fiu enervantos. Revimet. M-am revenit. Gata, o să-mi joc solo. Hai să vedem. Hai să dăm pe medium. Să vedem ce va ieși. Nu. Ce? Care sunt? Ah! Bocum! Yeah! Ah! Tirat. Ah, bun. Câștig. Nu. Nu. Nu fur mie strategia. Ha, ce-am făcut. E fac cu puterea minții. Ia uite, ia uite, ia uite. Bam, bam. Bam, și l-am făcut. Gata. Știgat, eu win. A, nu. Uit. Să luăm asta prin joc. Închid asta. Un player și dăm pe hard. Să vedem ce va ieși.
Nu reclame, nu. Nu beau cafea. Beau cappuccino, nu. Asta nu se fac. Și asta nu se fac. Sunt prea bun la jocul ăsta. Hai mă! 3-0, serios. Nu cred! Numerează... 5-0. 6-0. Ia 6-1. Nu mă bate la 0. Nu. Nu pot. Nu, mă, nu beau cafea, ți-am mai zis. Bun, hai. Și ne va... Pentru că mie aici este soartă. Așa. Bineînțeles că mie mi iese din joc. Hai că câștigăm. O să câștigăm. Băgăm pe ei. Asta e factură. Asta vreau să fac. Să vreau cum să plec un gol de... 2 gol pe easy. Am că l-a bate pe normal și... îmi bate easy, ce naiba. Bă, mai greu, mă. Mai greu ca pe hard. Ăla, mă. Ăla, mă. Nu, pleacă. Pleacă direct la mine în poartă. Nu. Pauză. Ne gândim la o strategie. El e pe sus, noi dăm pe dreapta și pe stânga. Dacă... Nu e bine. Revenim. M-am revenit. Am o strategie perfectă. Nu asta era. Nici asta. Ăla, mă. Asta e strategia. Nu! Nu, bă. Easy, pierdem și pe normal câștigăm. Ce? Cum? Dar contă cu acest episod, dacă vă plac, nu uitați să dați un like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!